Adi, unde le dai? Se duce acolo, că ai văzut mașini de aici. Da, unde mai încolo, la sus. Păi acolo, la sus, da, că mașina lui e prea... De ce nu ți-ai ce pantalon? Nu se văd, dar că ai făcut că-i bani. ceață, vezi? Da. Lasă mă duc la tati. Lasă mă duc la tati. Du-te. Tati, acum, de unde te duci? Odată nu e acolo, odată tu acum duce din spate Ah, ok. El, vezi să caută, tată. Așa ai avut bani la tine? Vine tati, vine tati. Tati, vin cu tine. Vine. Mașina ta prietena de acolo. Dar nu aici dă. Acolo pe pod. Pe pod dă. Acolo. Hai să nu. Adi, nu muți un pic mașina. Nu? Bine? Dar până nu cu dă. Nu, că-s două, nu se pot de multe. Mami, de ce te bagi în fața? Tati, le dai foc și fugi. Știe ea. Dar de ce nu le pune pe pod, mai? Ei, că e soacră și aici, cum să plece ea? Veniți ca să plece. Eu mă duc aici. Dai și cealaltă. Și fugi. Taci, așa, mai ce fac în sânga, că știe. Ei, dacă nu era aceasta, se vedea. Dai drumul și fugi. La mulți ani!